Bună, am revenit cu un nou videoclip. Astăzi urmează să prezentăm TBR-urile noastre pentru anul 2026. Din câte mi-amintesc, am făcut ceva similar și anul trecut. Din câte mi-amintesc, am menționat mai mulți autori, nu neapărat titluri specifice, dar anul acesta ne-am gândit direct la niște cărți pe care vrem să le citim. Și avem fiecare lista lui, dar avem și câteva cărți comune. Asta se schimbă anul acesta. Înainte am citit mereu ceva diferit, dar anul acesta o să încercăm să citim câteva cărți amândoi. Să încercăm să facem niște buddy reading. Da? De asemenea, fiecare TBR, chiar dacă vrem, chiar dacă nu vrem, are ori o carte centrală sau un autor central, un autor pe care vrem să-l citim neapărat sau o carte pe care vrem să o citim neapărat. Și anul acesta avem și noi un autor central în minte, o să vi-l prezentăm puțin mai târziu, pe parcursul videoclipului. Și hai să începem. Ok, deci în primul rând ce o să citim amândoi și sperăm să terminăm acest an este În căutarea timpului pierdut de Marcel Proust. Nu cred că mai are nevoie de introducere, am vorbit foarte mult pe canal și probabil că v-ați plictisit deja de acest roman. Așa, alt roman pe care îl citim amândoi este Infinite Jest de David Foster Wallace sau tradus în română ar fi Bucurie nesfârșită, cred. Din câte știu, nu a fost tradus încă în limba română, este un roman foarte lung și foarte greu. Are aproximativ 1000 și ceva de pagini. Eu am citit deja anul trecut, la momentul actual când filmăm, videoclipul este anul acesta, am citit deja puțin peste 10%. Este destul de greu, dar mi se pare foarte interesant și cred că merită citită această carte. Și o să o citim amândoi. Eu mai am doar de terminat și el de citit. Okay? Și de asemenea, cartea Infinite Jest a fost scrisă în limba engleză și noi o să vrem să o citim și el a început deja să citească în limba engleză în original, pentru că sunt foarte multe lucruri care în primul rând nu se pot traduce din limba engleză în alte limbi, cum ar fi limba română, și se pierd foarte multe lucruri în traducere. Așa că o să încercăm să citim textul pur. Următoarea carte pe care vrem să o încercăm, pe care sperăm să o terminăm, și este un autor de la care nu am citit foarte mult până acum, este vorba despre Mircea Cărtărescu. Aici avem Orbitor, aripa stângă, primul volum din cele 3 care alcătuiesc seria Orbitor, trilogia Orbitor. Este un roman captivant, este exact stilul care ne place nouă, care ne-a captivat în ultimii ani, adică de fapt chiar Mircea Cărtărescu a spus că una dintre marile lui inspirații este Marcel Proust, iar o altă inspirație este Pynchon. Autorii care scriu foarte mult în stilul nostru și de-a lungul ultimilor ani am încercat să citim îndeajuns de mult că să putem să apreciem cu adevărat stilul de scriere al acestui genul, care ar fi trebuit să ia premiul Nobel anul acesta, dar din păcate nu l-a. Următorul titlu pe care vrem să-l menționăm, tot de Mircea Cărtărescu, este Solenoid. Este un singur volum care este un pic mai mare decât primul volum din Orbitor. De asemenea, vom citi aceste cărți una după cealaltă, cred, adică vom termina toată trilogia Orbitor și apoi ne vom apuca de Solenoid. S-ar putea să schimbăm puțin ordinea depinzând de persoană, dar în principal ăsta rămâne scopul. Și de asemenea, Solenoid, știu, apare foarte des pe YouTube, mai ales la YouTuber sau content creators străini care citesc în engleză. Noi o să citim în română, mereu preferăm să citim în original cărțile pe care le încercăm, motiv și pentru care citim Cărtărescu în română. Corect. Și acesta a fost TBR-ul comun. Nu a fost unul ok, chiar dacă a fost destul de scurt, nu putem spune că este unul ușor. Și în mod normal am spune că doar aceste cărți ne-ar ocupa mult mai mulți ani din viața noastră decât plănuim. Dar pe lângă acestea, fiecare dintre noi mai are câteva cărți, la rândul lor monumentale, pe care vrem să ne apucăm de ele în 2026 și eventual sperăm să le și terminăm. Noi sperăm pe toate, dar măcar pe majoritatea, pentru că nu știm ce se întâmplă. Vrei să încep tu? Începem. Bine, în primul rând, eu plănuiesc să termin Der Tod in Venedig în limba germană de către Thomas Mann. M-a captivat extraordinar de mult de la pagina 110 încolo. Până atunci, sincer să fiu, n-am înțeles foarte mult. Cuvintele se înțeleg, ideile mai puțin. Problema este că Thomas Mann a scris într-un stil extraordinar de diferit,
este un stil cu care încă trebuie să ne obișnuim. Și din câte am înțeles, este și considerat unul dintre vârfurile literaturii germane, alături de Hegel, Heidegger, Nietzsche și așa mai departe. În general, filozof. Deși foarte mult a scris psihologie în romanele lui. A scris Thomas Mann de asemenea și romane foarte lungi, dintre care cel mai lung roman, împărțit în 4 volume, Josef und seine Brüder, este un roman de Thomas Mann, al cărui, în fine, are foarte multe variante, toate sunt publicate la aceeași editură, pentru că are drepturile de autor de aproape 100 de ani, dacă nu mă înșel. Al doilea volum are 1920 de pagini, o să fie cea mai lungă carte pe care o să o fi citit vreodată și abia aștept să-mi pierd 4-5 luni doar să citesc câte 2-4 pagini pe zi din această carte. În continuare vreau să citesc și alte cărți din literatura franceză care m-a pasionat foarte mult. De exemplu, evident, Proust o să citim amândoi, doar că vreau să citesc și Die Kameliendame, în limba germană, de Alexandre Dumas Fil și foarte multe alte cărți random, adică foarte multe cărți scurte de la Penguin Little Black Classics sau Modern English Classics, cred că se numește, și de asemenea Vintage Classics. Cărți mai scurte care sunt mult mai ușor de citit decât Cărtărescu, Proust, Thomas Mann și așa mai departe. De asemenea, alți autori pe care mai avem în minte ar fi James Joyce. Anul acesta vreau să termin Ulise, am început deja anul trecut chiar și citesc în fiecare an câte puțin, dar aș vrea 2026 să fie anul în care termin complet cartea. Cred că o să-mi aloc o lună și jumătate, cred. Mi-ar trebui ca să pot să termin Ulise. Și văd dacă mă apuc și de Finnegan's Wake, cel mai greu roman scris de James Joyce și considerat cel mai greu roman scris în istorie. Nu neapărat din cauza ideilor transmise, pentru că nu se știe sigur care ar fi aceste idei, nu se știe dacă există, dar lingvistic vorbind este un amalgam de sute de limbi, dintre care foarte multe inventate de James Joyce, care era un lingvist și un profesor, era un academician în Dublin. Și acesta a inventat foarte multe cuvinte și limbi noi și s-a jucat într-un mod lingvistic cu propozițiile, astfel încât a creat printre cele mai interesante puzzle-uri academice din istorie. Nu sunt sigur dacă o să mă apuc anul acesta de Finnegan's Wake, pentru că este destul de greu și necesită foarte mult timp. James Joyce a scris Finnegan's Wake pe parcursul a 17 ani, fiind ultima carte pe care a scris-o, și a spus că ar trebui ca un cititor să stea minim 17 ani ca să înceapă să înțeleagă cartea. Nu sunt sigur despre această afirmație, poate încep să înțeleg mai devreme decât mă aștept, dar aș vrea să încep ori anul acesta, ori anul viitor. De asemenea, cred că o altă autoare care ar fi pe tibiarurile noastre, dar nu este cineva care să rămână fix, este Virginia Woolf, un alt autor al secolului trecut, o autoare foarte importantă, care a scris în același stil cu Marcel Proust și James Joyce într-o oarecare măsură, și anume cu Fluxul conștiinței și romane predominant subiective. Ați observat probabil că în acest TBR apar numai titluri care fac parte din literatura modernă, predominant folosind fluxul conștiinței ca stil artistic. Este o tehnică de a scrie care pe noi ne fascinează, care ne place destul de mult, încercăm și noi să scriem cu acest stil pe cât posibil. Dar o să încercăm să citim cât mai multe cărți. Ar putea să mai introduc în TBR-ul meu pe parcursul anului și puțin de John Steinbeck, care este autorul meu preferat momentan, pe care l-ați mai văzut probabil pe canal și vă recomand din plin să citiți cărțile lui. Cred că o să introduc prin vară Fructele mâniei, cred că ar fi în română, Grapes of Wrath, în engleză. Și cam atât. Nu este un TBR foarte lung din punct de vedere al autorilor, dar ca număr de pagini, cred că este mai ambițios decât anul 2025. Și mai ales ca nivel, am ridicat foarte, foarte mult nivelul anul acesta. Aproape toate romanele pe care le avem în minte sunt oarecum de cel mai înalt nivel. Avem Proust, avem Thomas Mann, în original în limba germană, avem
James Joyce, avem Wallace, toți sunt autori care s-au folosit la maxim de limba în care au scris și de aceea o să fie cel mai greu an, probabil, din punct de vedere cognitiv pentru noi. Acesta a fost TBR-ul, sper că v-a plăcut și ne vedem în următorul videoclip.